Bună ziua, prieteni! Numele meu este Cosmin și astăzi am decis să vă fac o scurtă prezentare a canalului Sinteza Lumii. Pe acest canal veți găsi o varietate de videoclipuri bazate pe diferite subiecte, acestea fiind istorie, sport, cultură și multe altele. Doresc să vă informez că aceasta este primul meu video pe YouTube și sper că a ieșit destul de ok, având în vedere că este prima dată când vorbesc în fața camerei. În videoul de astăzi o să vorbim despre viața unuia dintre cei mai apreciați atleți din istoria sportului și anume Muhammad Ali. Personalitatea lui rămâne însă una extraordinară, iar învățăturile pe care le-a dat în toți acești ani au creat generații întregi de sportivi. Portretul lui există de fapt într-o anumită formă în fiecare campion din zilele noastre. Talentul cu care s-a născut pare și astăzi supraomenesc. Când farmacia și chimia au ajuns să facă de multe ori diferența între sportivi, în acea vreme meciurile de la profesioniști țineau 15 reprize, iar mănușile erau foarte subțiri, iar din această cauză mulți boxeri părăseau ringul mutilați din cauza loviturilor, însă nu și noua senzație a Americii, Muhammad Ali. Ali avea forță, viteză, sclipire de geniu, grație și capacitatea să domine orice adversar din punct de vedere psihologic. În box, acest ultim amănunt este esențial. În viața de zi cu zi, acest aspect i-a adus o groază de probleme, dar și o bucurie imensă pentru fiecare război câștigat. Viața lui a făcut scenariul mai multor filme biografice și documentare, iar reușitele lui în box vor rămâne în timp, precum istoria pe care o învățăm din cărți. Născut cu numele de Cassius Clay, marele campion a fost foarte influențat de gândirea lui Malcolm al X-lea, mai târziu convertindu-se la islamism și primind numele de Muhammad Ali. Acesta provenea dintr-o familie săracă și nu avea altă șansă decât cea oferită de sport. La 12 ani a prins un hoț de biciclete de unul singur și a spus polițistului pe mâna căruia l-a dat că vrea să-i rupă capul. Ofițerul s-a uitat la el, i-a zâmbit, apoi l-a luat de mână și l-a trimis să învețe box. În ultimii 4 ani din cariera sa de amator, Clay Jr. a fost antrenat de către legendarul Chuck Bodek, un antrenor care a lucrat cu peste 50 de campioni mondiali, printre care Rocky Marciano, Tommy Hearns, Julio Chavez, Evander Holyfield și Oscar de la Hoya. Până în 1960, Clay Jr. câștigase 6 turnee în Kentucky și 4 turnee naționale la amatori. A fost apoi ales să facă parte din lotul Statelor Unite pentru Jocurile Olimpice de vară, care urmau să aibă loc la Roma. Muncise atât de mult pentru a ajunge aici încât succesul era singura cale. A câștigat medalia de aur și a fost atât de mândru de asta încât o purta în fiecare zi la gât. După ce s-a întors în America, Ali a aflat că trebuia să lupte chiar și când nu era în ring. Cu toate că avea asupra lui o recunoaștere pe care puțini sportivi au șansa să pună mâna, într-un restaurant din Louisville, nu a fost servit pentru că era negru. Numit mai târziu cel mai mare sportiv din ultimii 100 de ani, Ali s-a simțit atât de sfâșiat de acest gest încât și-a dat jos medalia de la gât pe care o câștigase la Olimpiadă și a aruncat-o în râul Ohio. Această povestioară a apărut chiar și în autobiografia sa la Olimpiada din 1996 din Atlanta. Muhammad Ali a primit însă o altă medalie în locul celeia pe care o pierduse. Nu a trecut mult timp și a intrat din nou în probleme. Ali a fost în pragul falimentului în 1967, după ce s-a implicat în mai multe procese costisitoare, fiind găsit vinovat pentru că nu a vrut să se înroleze în armata Statelor Unite, care la acea vreme lupta în războiul din Vietnam. Ali a fost arestat și a fost retrasă licența de luptător profesionist și nu a putut lupta în America. A fost condamnat la 5 ani de închisoare și o amendă de peste $10.000. Și-a câștigat dreptate la Curtea Supremă, însă a fost un drum costisitor și foarte complicat. Au rămas legendare meciurile sale cu Sonny Liston, Floyd Patterson, Joe Frazier, George Foreman și Alfredo Evangelista. Ali a avut 61 de meciuri, dintre care 56 de victorii, 37 prin KO și 5 înfrângeri. Prima înfrângere și probabil cea mai dureroasă a venit după 11 ani de victorii consecutive. Joe Frazier l-a bătut la decizie și Ali a pierdut idealul de campion și titlurile WBA și WBC. În tot acest timp, Ali a fost căsătorit de 4 ori, căsnicii din care au rezultat 9 copii. Din păcate, Muhammad Ali s-a stins din viață pe data de 3 iunie 2016, la vârsta de 74 de ani, din pricina bolii Parkinson, boală cu care Ali se lupta încă din 1984.